Când am plecat din România, am plecat din 78. Veneau la 5-6 dimineața, te scula din somn, sâmbătă, duminică. De exemplu, frații ei au trecut, doi din frații ei au plecat primii în 81, au trecut granița în Iugoslavia. New Yorkul era un fel de port de tranziție. Cine venea stătea la New York un pic, ori se ducea la Chicago, LA, orașele astea mai mari. La această ediție a podcastului nostru Tărâmul Făgăduinței avem ca invitați Alecu și Dori Popescu. Bine ați venit! Bun venit! Mulțumim că ne-ați invitat! Mulțumim. Bine v-am regăsit pe toți! Eu sunt Alecu Popescu, am din păcate 65 de ani, dar când am plecat din România, de experiență, da. Când am plecat din România, am plecat din 78. Wow. Am sosit în America în februarie 79, după vreo 2-3 luni de stat în Roma. Da. În tranzit. De unde sunteți în România? Din București. Din București. Acolo m-am născut și de acolo am plecat, da. Uh-huh. Din câte am înțeles dintr-o discuție anterioară, nu ați venit împreună. La vremea respectivă erați la o vârstă fragedă. Da. Cu Dori, da. Dori, când ai venit în America și de unde? Eu am venit în America în 84 și am venit la New York. Tata lui Alecu ne-a sponsorat pe noi pentru că el era pastor la biserica din New York. Uh-huh. Și am venit din Avrig, din județul Sibiu. Acum să vă întreb adițional, știm de unde ați venit, prin ce se consideră recunoscută zona din care ați venit? Bucureștiul e capitala, bineînțeles. La 18 ani nu prea am avut multe de visat, dar am fost la Muzeul Antip, am fost la o operă, măcar n-am auzit o operă, dar sala de operă mare, doar am vizitat-o. Eu n-am apucat palatul care s-a construit mai târziu, dar l-am văzut în 2018, colosalul ăla de palat. Altfel, era un oraș deschis, comparație că acum e altfel un pic. Se numea Parisul Estului. Așa este. Da. Mie mi-a plăcut Bucureștiul, da. Nu era așa aglomerat cum e acum. Mare diferență, scuză-mă că te întrerup, între ce era și ce este acum în România. Da. Și ați venit în America și v-ați întors în București după câți ani? După 39 de ani. Deci din 78, de-abia în 2018. Bineînțeles că până în 89 nu puteai să mergi înapoi, că nu ne primeau. În anii 90 au fost destul de greu, am înțeles. Între timp am căsătorit cu Dori, am avut copii, strânge bani, vreau să mergem în vacanță în Hawaii, în alte locuri. În sfârșit, în România, eu am plecat în 2018. Dori e a doua oară, eu am fost a doua oară în 2018. Am mai fost o dată chiar după Revoluție în 95. Da. Cu sora ta, totul, totul era talmoș-balmoș pe acolo. Da, mare. Și acum este considerat la fel. Da. Acum e mai bine. După cum am văzut, mai bine decât în 95 când am fost noi. Da. Dar mai consolidat, parcă mai nu e așa. Sunt multe schimbări. Așa este și este foarte interesant când te întorci după atâția ani, vezi diferența. Dacă mergi în fiecare, nu prea vezi diferența. Dar aș vrea să vă întreb ce v-a determinat să veniți în America? Eu eram 17 ani și 8 luni, deci n-am avut de ales. Ce ne-a determinat, o să spun din punctul de vedere familie. Eu am avut 4 surori căsătorite, ele au venit separat până în anul 85, toți eram în America. Dar primii care am plecat au fost tata și mama, sora mea geamănă, Lia și Andrei, fratele meu, 2 ani mai mare. El era peste 18 ani, dar a venit cu noi. Ce ne-a determinat este că tata era implicat în lucrarea bisericii, avea relații cu oameni din Anglia, din Franța, din America. Erau misionari. Ei veneau în România și pe anii comuniștilor, în anii 60-70. Eu eram mai mic pe vremea, 10-12 ani, dar știam că ne vizitau și ei veneau cu în postură de ajutor economic. Bineînțeles că ei nu primeau misionari americani.
Dar din cauza asta și tata le spunea tot felul de lucruri de creștini care erau persecutați. Unul, de exemplu, a fost Vasile Răscol, care a intrat în pușcărie că l-a prins cu 14 Biblii în portbagaj. Și tata a spus la Vocea Europei, în Anglia, la alții, a ajuns până în America. În anii aia 70, cine și aduce aminte, România avea statutul de, cum se numea? Țară de favorizare. Da, cea mai favorizată. Sau cea mai favorizată. Da, cea mai favorizată. Și Ceaușescu, pe vremea, și partidul încercau să țină, că erau relații economice acolo, avantaje. Și atunci când a văzut că tata e implicat așa, o mică paranteză, ții minte două, cum se spune, mă, când îți percheziții, da. Veneau la 5-6 dimineața, te scula din somn, sâmbătă, duminică, împrăștiau casa un pic, nu erau prea violenți, dar doar să te intimideze. Dacă aveai o Biblie în plus decât numărul legal, era bucur. Dar care era numărul legal? Una? Sau... Am înțeles că era una pe adult. Una pe adult. Da, noi copiii sub 18 ani nu aveam voie să avem. Reguli pe care unii dintre noi... Parcă așa știu. Absolut. Așa mi-a multe din astea, dacă cumva zic ceva greșit, poate alții să mă corecteze. Dar cam așa știam eu. Și tata fiind implicat așa, până la urmă i-au zis, gata, ajunge. Știu că l-a chemat la un moment dat în Rahova, la securitate. Da. Securitatea acum e KGB-ul sau în Rusia. L-au chemat, o zi jumate nu l-am văzut. Mama nici nu știa când vine și când. Era totul de intimidare. După aceea venea acasă și... el n-a fost bătut ca alții. Pavel Niculescu, Iosif Țon, alții care au fost implicați tot în lucrarea asta de a dezvălui persecuțiile din România, mai ales a creștinilor, au fost unii bătuți. Tata n-a scăpat. Dar la un moment dat a ajuns prea mult și comuniștii au zis ori pușcărie, ori ieși afară. Și în martie 78 ne-a zis gata, ne-a dat pașapoarte, ne-a dat de toate, ne-a plătit jumătate din bilete, dacă nu mai mult, și în noiembrie 78, după 6 luni de zile, am ieșit afară. Am plecat. Deci v-a dat pașapoarte? Da, ne-au ajutat să ne completăm. De exemplu, Dori poate să... Da, că fac o mică paranteză. Noi n-am vrut să plecăm. Adică noi nici nu ne gândeam. Cu o zi înainte să ne spună e gata, plecați, pentru noi să plecăm în altă țară era ca și cum mă duc pe lună. Eu aveam colegi, unul de școală, tatălui avea un unchi în Austria și vara următoare, în vacanță, urma să meargă și el o săptămână în Austria. Mi se părea ceva extraordinar. Să știu că ești din țară. Și ea care mergeau în Bulgaria, care tot erau asta vreau să spun. Și în erau Bulgaria era o aventură. Mare minune, să știi. Era minune să ai un pașaport la vremea aia. Pentru mine lumea era România. Și restul doar ce vedeai de la televizor și ce auzeai de la radio. Au vrut să scape de voi rapid. Da. Și ați avut legătură cu Ambasada Americii sau cum ați făcut? Eu nu știu detalii. Știu că tata a fost o aglomerată perioada aia de 6 luni. Tot mergea duși întors la birourile alea unde trebuiau. Dar ei ne-au asistat, să zic așa, că altfel, ajutat, de exemplu, Dori poate să spună mai mult, când i-a așteptat 3 ani de zile părinții să dea drumul. Da. Și tot îți fac buclucuri, tot văd din nou, iau de intimidare. Spun, vino mâine, te ducea acolo, vino... spunea cu o săptămână înainte, vino în data asta și te ducea acolo, spunea, vino săptămâna viitoare. Tot amâna, și tot așa... La noi veneau acasă, a venit la un moment dat la noi acasă. Că tata era, îl chema mai repede, a venit de la serviciu repede și au venit 2 ofițeri la noi acasă să completez, nu știu ce, să semneze niște hârtii. Asta așa mi-aduc aminte în mare, că nu știu, eram încă mic, la 17 ani nu știam detalii. Când ați plecat, cum ați plecat? Cu avionul sau... Cu avionul din Otopeni până la Roma. Da, nu cu trenul, nu, cu avionul, da. Iar la Roma unde? Ați avut o asociație care v-a ajutat sau v-a contactat? Era o asociație americană cu italieni, de asemenea, am stat 2 săptămâni la o pensiune din așa, ne dea mâncare, după aia după o săptămână te punea un fel de mini-apartament, aveai camerele noastre, un WC comun pe holul ăla,
Ceea ce ne-a plăcut mai mult este că după vreo lună ne dădeau bani, aveam atâta mâncat la înghețată și banane și portocale, că ce nu vedeai în România era de lux în România. M-am îngrășat 10 pounds și eram... Porecla mea la liceu era fosilarul, eram slab, nu ca acum. Așa. Probabil că linia aceasta de plecare către Occident nu era pentru prima dată făcută. Era ceva frecvent, deci probabil că mai erau și alții în situația voastră care ajungeau la ei și apoi erau mulți care fugeau și mergeau pe linia aia și sau fugeau și ajungeau acolo în Italia, dacă știau de ei, da. De exemplu, frații ei au trecut, 2 din frații ei au plecat primii în 81, au trecut granița în Iugoslavia, stat 3 săptămâni într-o pușcărie acolo și după aia trimis la Tripoli la început și după aia la Roma. La noi n-a fost, că noi am avut viza, a fost tot. Mi-a plăcut la Roma. Ce a fost frumos, că după vreo lună jumate, tata a cunoscut cumva accidental 2 misionari americani care ne învățau engleză. Era o clasă pentru cei care vreau să învețe un pic de engleză. Și a aflat că tata a fost implicat cu evangelizare. El avea serviciu de inginer la primărie când lucra în România, dar era implicat în evangelizare și tot ce am spus mai înainte, cu persecuțiile. Da. Și ne-a invitat la misiunea lor. Aveau 10 camere. N-am mai plătit nimic. Cu banii care ne dădea statul pentru 120.000 de lire pe vremea aia, acum se cheltuia pe mâncare și pe alte lucruri. Am vizitat toate bisericile din Roma. Ultimele 3 săptămâni, cred că eram 10 ore pe drum, pe jos. Ați avut activitate intensă. Frumos. Nici nu ne-am grăbit. Alții de-abia așteptau să plece. Noi am zis, ajungem noi în America. Ne-a plăcut Roma. Deci ați vrut să ajungeți în America, asta era ținta. Da, ținta era. De ce America și nu Italia, de exemplu? Noi am fost bine, Italia era doar să completeze alte vize pe acolo ce era. Că dacă nu ieșeai din România, dacă americanii nu te aprobau să vii. Noi deja aveam aprobare într-o biserică aici în Scapus, pe Columbia mai sus, familia Răscol ne-a făcut chemare prin biserică. Și de-aia am sosit aici în Oregon. Alții veneau prin Canada, alții era Australia. Cam astea erau cele 3 țări mari care primeau. Pe noi ne-a primit aici, în Oregon. Cum a fost venirea în America? Cum a fost impactul? Unde ați aterizat? Cum ați ajuns? La început la New York, dar am stat 2 ore tranziție până în Oregon și după am sosit la 12 noaptea aici în Portland. Ne-a dus deja familia Răscol și mai târziu, tot atunci era și familia Mann. Ei erau deja de 6 luni tot în Scapus. Ne-au pregătit o casă. Pentru mine, americanii sunt, și acum poate, dar mai ales atunci, cei mai generoși. Ne-au dat o casă cu curte, cu toate, am Scapus acolo, 3 bedroom-uri, nu era luxoasă, veche, dar era foarte bună. Am stat în ea 7 luni de zile pe gratis. Wow! Ne umplea frigiderul. Ne tratau de parcă eram eroii eroilor. Nici nu, eu la un moment dat începeam să zic, poate suntem noi cineva, eu știu ce, penele de păun, așa începeau să crească. Dar așa ne-au primit și am stat pe gratis în casa aia. Era o familie în vârstă care iarna mergeau în Arizona. N-au mai venit vara ca să stăm noi acolo, că încă nu eram stabiliți. Câtă generozitate. Exact. Și în octombrie, deci am sosit aici în februarie 79, în octombrie ne-am mutat la New York, unde tata a luat poziție de pastor la o biserică din New York. Mai târziu acolo am cunoscut-o și pe Dori. Frumos. Cât ați stat în New York? Din 79 până în 89, cu o mică pauză de 1 an. Că am încercat să găsesc servicii în Oregon, dar nu prea se găsea pe vremea. Câți români erau la vremea respectivă? Erau mulți. În New York erau vreo 50 de mii, mulți erau cetățeni deja de 30-40 de ani. New Yorkul era un fel de port de tranziție. Cine venea stătea la New York un pic, ori se ducea la Chicago, LA,
orașele astea mai mari. Și apoi, după ce câștigau bani acolo, veneau în Oregon sau în țările astea în statele astea mai pașnice un pic, nu aglomerația din New York și LA. Dar Detroit la fel, da. Cred că și acum Chicago are cea mai largă, cea mai mare comunitate românească. Da. E posibil. Pe vremea aia știu că era Detroit. Detroit Așa erau știu, cei mai mulți. da. După aia Chicago, LA, a început și Florida mai târziu, da. New York-ul tocmai m-a mirat, nu era poate alte... În Portland am înțeles că pe vremea erau vreo 5-10 mii, din nou, mulți veniți de ani de zile în urmă. Când am venit aici în 79, era o biserică pentecostală de 1000 de inși. Mulți erau cetățeni, veniți la 10 ani, veniți din anii 50-60. Am întâlnit și eu un american pe care îl chema Sturza, dar nu mai știa românește. Bunicul lui venise prin 1920, deci nu erau așa mulți. Eu când am venit în 98 erau în Portland 20.000. Da, sau mai mulți, da. Și acum cred că suntem, nu mai știu. Mulți veneau din California aici, da. Estimați 36 de mii în zona Portland. Am crescut foarte mult. Foarte mulți au venit. Interesant. Și după New York v-ați întors? Fratele meu și părinții mei s-au mutat aici în 85, a devenit pastor la o biserică aici în Portland. Eu aveam servicii acolo, între timp în 86 am cunoscut-o pe Dori, în 88 ne-am căsătorit și când a devenit însărcinată cu prima noastră fată, am zis că nici vorbă nu se naște în New York. New Yorkul e foarte bun pentru joburi, pentru servicii de-astea. Găsești ce vrei, salarii bune, da. Dar ca viață e aglomerație, e New York. Da. Și cum vi s-a părut în America? Tehnologia diferită, mașinile, altfel, casele? Da. E o poveste lungă și aici un pic, dar o să o țin scurt. Eu n-am condus mașină, n-am avut mașină. Pentru mine mașină era ca și cum puteai să iei o navă spațială. Adică nu aveam bani, era imposibil. Așa. Avea serviciu, tata, bun salariu, bun, dar vin aici în America și după 6 luni de zile învăț să conduc o măgădoaie de aia de 8 cilindri mare, cu dulapurile alea de mașini din anii 70 de ani. Conduceam așa, nu venea să cred, era incredibil, da. E complet altfel, da. Deci, cum spuneam, tranziția, vă închipuiți, eu eram student în clasă, tocmai terminasem în clasa 10, am făcut treapta a doua, în septembrie începeam clasa 11, dar deja știam că plecăm în noiembrie, așa că nu m-am mai dus. Ultima mică vizită am făcut-o la litoral, în Marea Neagră, că ne plăcea. Fiecare an de când aveam 4 ani, mergeam la Marea Neagră. O să vă spun mai târziu mai mult despre asta. Deci acum sosesc în America și în primul meu job în Scapus avea $3 pe oră să bat, să fixez niște lemne de alea la o fabrică de pacheta castraveți în Scapus, era pe Steinfield, se numea. Nici nu știam ce era job. Lucram și noi ce puteam. Mai mult a fost când ne-am mutat în New York. Da. O întrebare. Cum stăteați cu limba engleză la vremea respectivă? Andrei, fratele meu, știa mai bine că a făcut engleză din clasa 1 până la 12, până a terminat liceul cu 2 mai mari. El era destul de fluent. Eu știam foarte bine gramatică, o mică paranteză aici. Sosesc la New York, nu, chiar și aici, în America, chiar și în Oregon, dar mai mult la New York, unde, apropo, americanii sunt emigranți și emigranții sunt, de fapt, au o amestecătură acolo. Mie mi-a plăcut, că mi s-a părut că nu sunt eu singurul străin. Aici e foarte puțin străini, mai ales la școală. Dar eram la școală, știam matematică, știam fizică, chimie, că te învăța pe vremea. Aici școala, la ce învățai în clasa 11, era ca de algebra de clasa 8-a. Iar când era vorba de gramatică, habar n-aveau termeni de gramatică. Ce gerundiu, trecutul, participiu. Și râdeau profesorii de americani, uite-te la românii ăștia. Eu cu Lia nu prea am învățat engleză în clasa 9 și a 10-a, dar ne învăța gramatica, aceea era pe școală. Te învăța gramatica și după aia aprindeai vocabular ceva. Și râdeau de, uite la ăștia, de-abia vorbesc 3 cuvinte pe engleză, dar știu gramatică de 10 ori mai bine ca apoi. Și ea era, putea spune că de ce știu mai multă gramatică. Deci engleza a fost greu la început.
până să-mi dau drumul. Cred că După pentru un an toți a fost, jumate, eu aș putea să spun toată engleza care o știu acum, 80% am învățat în primii 2 ani. Restul 20% ce am învățat restul până acum. M-a ajutat serviciul. Asta am vrut să spun. A fost un șoc de mare. După un an de zile, deja am început să lucrez full-time. Deci am venit și în 79 în New York, în 80 am fost la o școală de computere. Nici nu știam cum se scrie computere. Aveam calculator de Abacus în România și aici lucram cu computer. Am făcut o școală de computer și am reușit să-mi iau job. Mi-a plăcut foarte mult, că eu eram cu numere, matematică, de asta așa. Dar a fost un șoc. Eu la 20 de ani lucram full-time cu salariu de tehnician, nu de spălat oglinzi și alte lucruri. Da. Față de un an jumate, 2 înainte, în care eram student. Asta pentru noi a fost... Acum, fiind mai tânăr, te integrezi, câștigi bani, vai că mi-a venit primul cec. Ce râdea fratele meu, Andrei, era la școală pe vremea aia, eu am lucrat primul la servici, salariul tata ca pastor era mic. Și atunci trebuia să-l ajut eu, de-aia am zis că eu n-am fost la colegiu decât după 10 ani mai târziu, că trebuia să-l ajutăm cu salariu. Mi-a venit primul cec, m-am dus să-mi iau costum, cravată, chestii, că erai computerist acum. Ce râdea Andrei de mine, că, domnul computerist cu cravată de asta. Dar banii, nu știam ce, cheltuiam banii. Am luat un ceas lui tata la un moment dat, vreau să iau un ceas de cadou frumos, așa, și era de $25. Dar șmecheria din New York, din Manhattan, când m-a văzut naiv cum sunt, spune, stai că avem unul care este $99. Îți dai seama, $99 în 82? Mulți bani. 83. Da. Și cu asta poți să te duci sub apă 100 de fiți, sau 30 de metri, cum zicem noi. Da. Și să ce mă, frate, tata, să zice 100 de fiți sub apă, scafandru. Dar m-a dus și l-am luat un ceas de $99. Eram naiv, învățam și eu ce să ai bani. Alții au venit la 40 de ani, știau, au lucrat în România, știau ce înseamnă serviciu, acum am învățat toată chestia asta. Cu toții am învățat câte ceva fiind aici în America. Și bineînțeles că cu toții am trăit senzația acelui prim salariu, primul paycheck. Da. Îl țin minte. Dolari! Și acum mă uitam la cec în mașină. Garniturile curgeau de la ploaie și mă uitam, a făcut $250. Ce fain. Erau bani atunci. 98? Da, erau. Bine, era pe săptămână, era plătit. Da. Dori, tu cum ai venit în America? Am trecut prin Iugoslavia și aveam la biserică de la Sibiu fugiseră doi tineri de acolo și i-au prins și l-au băgat în lagăr acolo în Iugoslavia și după aia le-au dat drumul și le-au băgat niște apartamente și știau că venim, că noi trebuia să ne oprim în Iugoslavia ca să luăm trenul spre Italia. Și ne-au așteptat la tren, ne-am dus, am dormit la ei în apartamentul lor și a doua zi ne-am dus din nou la gară, că altfel trebuia să dormim în gară, îți dai seama că nu aveam. Dar pentru că ei știau că le-am adus ceva și din țară lor, că știau părinții că ei au fugit și ei au nevoie de anumite lucruri. Și ne-am dus cu trenul, dâga-tam, până în Italia, în Roma. Frumos, a fost frumos. În Roma cât ați stat? 10 zile. Numai 10 zile? Numai 10 zile am stat. S-a schimbat de când a plecat el până am venit noi, s-a schimbat ceva, că nu ne mai lăsa să stăm mai mult de 10 zile. După 10 ani de zile, din cauza că se consumau prea mulți bani, fundațiile rămâneau. Că ne dădeau bani. În fiecare săptămână ne dădea bani pe, nu mai țin minte cât era, 120 de libre sau cum se numește? Lire. Da. Pe săptămână pe persoană. Nu, era 120.000 lire, erau mici atunci. Da. Că așa era la noi. Da. Și am stat acolo, a fost frumos și pentru noi, pentru că
Nu aveam bani să mergem cu autobuzul și atunci mergeam pe jos și, ca și Alecu, am vizitat toate bisericile la care am putut să ajungem pe jos. Ne-am dus și la Coliseum, dar era închis. Și n-am putut să mergem, dar a fost frumos, Acolo Vaticanul? Da, am fost și la Vatican, acolo mi s-a părut foarte interesant, noi venind din România, nu știam ce era punk și alte... și ne-am dus într-o piață și era un tânăr tuns așa, pe jumate era chel și jumate era cu părul sus. Și ne uitam la el ca la cineva căzut de pe lună, că noi nu eram obișnuiți să vedem așa ceva și cu tatuaje peste tot. Da, mi s-a părut foarte, pentru ce aveați să vedeți aici în America. Da. La ce vârstă? Nu era. În America nu era așa, cel puțin n-am fost deci să zicem că europenii erau mai rebeli la vremea respectivă decât americanii. Nu știu, cel puțin acolo în Roma, nu știu dacă era. Da, pe punk, cred că Marea Britanie, dacă nu mă înșel, a apărut prima dată punk rock-ul. Da. Cum a fost când ai ajuns aici? Ce vârstă aveai când ai ajuns? Am avut 24 de ani. Wow. 24 de ani. Da. Și unde ai ajuns? Tot aeriană, da. Scuze. Chiar și la 24. Și am ajuns aici, în New York. Tata lui ne-a sponsorat. Și aveam doi frați care erau tot la New York. Și ei ne-au ajutat, că am venit în grup mai mare. Și a treia zi, deci ne-au dat un apartament. Au închiriat pentru noi un apartament. Eram 3 familii și era doi frați am avut care am venit împreună și familia noastră. Familia lor și familia noastră. Și după 3 zile, fratele meu, care era aici deja de câtva timp, mi-a găsit un job la un, se numea ștrecăraie. Asta de țesături. De țesături, un fel de făceau pulovere din tricou. Dar nu le tăia și după aia noi le coseam la mașină. Și eu n-am știut care-i treaba de la 8, termin la 5 și pleci acasă, nu? Eu n-am știut așa, nu mi-a spus nimeni. Și eu am continuat să lucrez acolo, zice. Mă gândeam, după aia m-am gândit, uite ce harnică e fata asta, dar eu nu am plecat pentru că n-am știut. Și în sfârșit vine cineva pe la 7 seara și îmi spune, dacă vrei să pleci acasă, poți să pleci acasă. De fapt, toată lumea de acolo plecaseră acasă, eu eram cam pe ultima. Pleci acasă, dar de unde? Că eu nu știam unde să mă duc. Pentru că, fiind nou în America, am aterizat într-un apartament care, cum spun, erau casele așa, una lângă alta, cum se fac acum, lipite și nu era verdeață decât era o gaură mică unde creștea un copac și restul era tot asfalt și așa. Și zic, unde să mă duc? Nu știam adresa, n-am memorizat adresa, că nici nu mi-a trecut prin cap. Dar știam un lucru, că când am ajuns acolo, am intrat la stânga. Deci acum trebuie să o iau la dreapta. Și am mers și am început să mă rog, Doamne, ajută-mă să ajung acasă. Când te întorceai de la serviciu. Mă întorceam de la serviciu. Ce bun ar fi fost un GPS. Da, și taică-miu s-a îngrijorat și a început să vină el încoace și ne-am întâlnit pe drum. Și așa am ajuns acasă. Asta a fost experiența mea. Foarte interesantă experiența care ați trăit-o, în special în perioada de tranziție între România și America.
Dar acum fiind vorba un pic de România, aveți ceva lucruri de care vă este dor? Așa, 1, 2, 3 lucruri. Pentru mine mi-e dor de Savarină, mascotă, Jofre și erau pălipscani. Veneam de la liceu și cu 5 lei luai 2 savarine, nu, cu 7 lei 50. 5 lei erau o plăcintă de aia, ca niște macaroane foarte bune, calde erau, și 2 savarine. Aia era lunch-ul meu. Când... Eu eram cu profiterolul. Da, și alea erau, da. Alea erau mai scumpe. Apoi ce mi-e dor mai mult, eu când am plecat din România nu prea am avut, în afară de litoral n-am văzut munții, Făgăraș, Sibiu. Am fost odată la Sibiu când aveam 8 ani, că m-a luat mama. Deci nu am văzut prea mult. Dar în 2018 când am fost, în sfârșit am văzut Brașovul, Sibiu, cetatea aia lângă Deva sau Hunedoara, pe acolo. Sarmisegetuza sau care e? Corvinilor. Corvin, da. Da. Lucruri frumoase care... Eu știam că țara noastră e frumoasă, vedeai poze, vedeai... Dar acum în sfârșit le văd cu... De asta mi-ar fi dor. Dacă aș merge iar în România și am un plan să merg, dacă nu anul ăsta, anul viitor, în mod sigur, când mă mai țin picioarele, să mai vizitez locuri. Un lucru care poate îl pun la coada listei e litoralul, că am văzut atât Marea Neagră, vreau să văd și alte lucruri care n-am mai văzut. Un lucru care vreau să merg cu Dori eventual, prin, cum zice, acolo lângă Suceava, Rădăuți? În Bucovina? Bucovina, de acolo vin mama ei. Am înțeles. Și să vedea, încă mai are câteva rude verișoare pe acolo sau mătușe, da. Deci lucruri de-astea mi-e dor acum. O să văd. De București am fost în 2018, e Balamuc. După câți ani ați? 39 de ani. Pe vremea aia era o mașină la 50 de familii. Acum sunt 2 mașini pe familie, la o populație de 2 milioane, unde le parchezi, fratele meu, că Bucureștiul, în centru e Bucureștiul vechi. În afară, că toate se adaugă cercurile alea mereu, e mai bine. Caută soluții. Am văzut că au început să construiască parcări supraetajate, cum vedem și pe aici prin America. Au început să impună anumite reguli care deocamdată sunt cam ignorate, fiecare parchează pe unde poate, primește amendă acum. În fine, Bucureștiul s-a schimbat, într-adăvăr, nu pot să spui în bine sau în rău, s-a schimbat. S-a aglomerat fantastic, locurile pe care le știam acum 15, 20, 30 de ani sunt total schimbate. Am văzut un lucru n-am văzut blocul unde am stat, dar am văzut unde am stat în ultimii 2 ani. Sau atâtea reclame acum. Da, e plin. Înainte nu erau reclame. Pline, pe orice loc, spațiu, bagă o reclamă. Aveam și noi pe vremuri reclame, nici o masă fără pește. Da, exact. Da, spuneam, când am fost în 2018, niște prieteni de-al lui Dori ne-au venit de la Autopeni cu mașina, ne-au plimbat peste frumos. Ei aveau o vorbă. Mie îmi place Bucureștiul în oglinda retrovizorie. Adică când pleacă din București. Da. Îndrăznesc să te întreb și pe tine, Dori. Ai ceva de care ți-e dor din România? Da, mi-e dor de prietenii care am avut. Acum sunt toți împrăștiați în toată lumea, în America, în Anglia, am verișori, am prieteni chiar acolo în Avrig. Mai vorbim pe WhatsApp sau așa, dar nu e tot una. Nu e tot una. S-a schimbat. Da, mi-ar place să mai mergeam mult când eram în țară, mergeam pe munți și așa, mi-ar place să mai merg acum la bătrânețe. Mergem cu mașinile acum, putem să mergem în America până vârful muntelui. Da, știu. Numai și cu cortul lângă mașini. Să știți că și în România au făcut drumuri până sus în munte, cel puțin în Făgăraș există așa ceva. Când am văzut Transfăgărășanul, lacul Bâlea, asta le vedeam în poze.
Acum am văzut, e frumos, lucruri frumoase, dar poți să stai ani de zile să tot vezi. Da, așa este. Noi locuiam acolo mai jos de Poiana Neamțului. Așa se numea, la poalele Neagului. Muntelui Neagului era, Neagul era Poiana Neamțului. Și mergeam pe jos până sus, nu aveam treabă. Se vedea frumos. Tata meu avea stupi, erau niște ogrăzi acolo, chiar înainte de Poiana Neamțului. Și 6 kilometri mergeam pe jos, nu aveam treabă până acolo și veneam înapoi, tot pe jos. Era eram cu toții exerciții. Eram cu toții sănătoși, voioși. Când prindeam câte o bicicletă, tot sănătate era, da. Speedy Gonzales la bicicleta. Da. Vrei să spui ceva? Vreau să spun, în America ați vizitat multe state? Am fost în Florida, am fost în New York, Los Angeles, am făcut un tur la un moment dat în 86 cu tata și cu o nepoată de-a mea, Lelia, soția lui Pete, nepoata mea, din Portland, LA, după aia am trecut prin Las Vegas, doar să trecem, am văzut Grand Canyon, Zion Park, Bryce Park, toate zonele alea. Altfel am văzut și Chicago și am făcut camping prin munții în New York State, Adirondacks Park, foarte pe lângă Lake Placid, pe acolo. Da, am fost și în Texas, mai mult de vreo 2 ori am fost și în Mexico, adică am călătorit, am mers, da. Lucruri frumoase și aici. Un lucru foarte frumos, am făcut o excursie cu Dori după un an jumate, după ce s-a născut, când era 92, în British Columbia, Jasper Highway, din Banff până frumos, sus, Lake Louise, niște locuri extraordinare ce vezi acum. E frumoasă și zona asta. Sigur, Canada e frumoasă. Au munți, mai ales în partea asta aproape de Pacific, este nemaipomenită. Asta mi-a lipsit mie. Surorile mele erau mai mari și mama mergeau hiking în Făgăraș, retezat, din Brașov până în Târgu Jiu. În fiecare lor le plăcea munții, mie îmi plăcea mare. Dar aici am văzut, am apreciat și hiking, când eram tânăr, luam 4-5 zile, mâncai numai semințe și dry foods de astea. Trebuie să și menționăm că în America hikingul ca sport este foarte bine organizat. Deci trailurile, potecile sunt foarte bine amenajate, sunt semnalizate corect, sunt pădurari care au grijă de ele. Deci este cu totul altă... Și parcuri frumoase, Și vorbind de tinerețe și de mulți ani în urmă, dacă ar fi să schimbați ceva, ce ați face? Că vorbeam de România. Deci eu am plecat în clasa, tocmai începeam în clasa 11, deci nici n-am început-o, că am plecat deja. Urma să plecăm în noiembrie. Aș fi vrut să termin liceul electrotehnic. Am fost la un liceu electrotehnic, am învățat mai mult, și chiar și de computer și de astea. Dacă termina liceul, ia 2 ani. Dar așa a fost să fie. Aici am venit, conjunctura. O mică paranteză, când am sosit aici, deci la New York, am făcut școala de computere, i-am găsit job. Primul job a fost plătit destul de slab în comparație cu alții, chiar la entry level, cum se ăștia, la început. Dar după un an am sărit, aproape mi s-a triplat salariul. Că am găsit ce se numea job consultant, o meserie de consultant, contract. Pe 6 luni alea mereu erau plătite mai mult, că erau temporari. Așa de naiv eram că m-am trezit deodată de la 11.000 pe an la 27.000 pe an. Erau bani, echivalentul de vreo 110.000 astăzi. Mulți bani, erau, sigur. Și a 22 de ani, de un an jumate experiență de computer. Mi-a plăcut mult, am vrut să învăț, am vrut să avansez cât mai tare. Așa. M-a binecuvântat Dumnezeu în sensul ăsta și când am luat, așa de mult le-a plăcut de job-ul ăla, că în loc să mă fac un contract, a vrut să mă angajeze permanent. Contractorul meu, care de obicei nu fac chestia asta, că pot să câștige și un comision, mi-a plăcut de mine, Alecu, dacă vrei, du-te și te angajezi la ei. Mă duc și cer la vicepreședintele companiei, era o companie de asta de petrol, dar oficiurile lor erau în New York, aveau de astea în Texas, în Colorado, peste tot
cum se numesc, la rigs, oil rigs. Da, platforme petroliere. Exact. Da. Și mă duc la vicepreședinte, spun, eu vreau nu 27.000, eu vreau 33.000. Ăla se uită la mine, era salariul meu. Păi mă, șeful tău, care era un șef, ăla are 31.000. Cum să-ți dau ție mai mult? Nici măcar n-aveai colegi. Așa, de asta vreau să spun, era ceva nou complet. Da. 3 ani deja aveam, de-abia 3 ani dacă aveam. Și mi se părea așa, nu? Dar acum mă și sperie ce naiv am fost. Și mi-a dat, nu numai atât, am zis, dacă vrei, eu vreau 33.000, altfel mă duc chiar contractor cu ăsta, că îmi găsește la contract. La New York găseai multe gealuri de-astea. Și am spus, dacă vrei să n-am eu mai mult, dă-i 34.000 la șeful meu, că să aibă un pic mai mult. După o zi, vine și spune șeful meu, mulțumesc, Alecu, mi-am primit o mărire de salariu de la 31 la 34.000. Da. Mi-ai spus că ți este dator cu o bere. Da. Mai târziu mi-am dat seama ce era problema. Da. A fost o binecuvântare. Ok. Dori, ce ai schimbat dacă ar fi să o iei de la început în America? Știu că nouă ne-a trebuit mult ca să ne integrăm. Cred că aș schimba, m-aș integra mai repede în societatea americană. Poate aș merge mai des la biserici americane, să-mi fac prieteni americani, să mă integrez în societatea americană. Cred că asta ar fi unul din lucrurile care le lipsesc la cei care vin din alte țări. Ca să te completez, cred că cu toții am trecut prin faza aceasta când ne-am trezit într-un teritoriu total străin și nimeni sau prea puțin care să deține suficiente cunoștințe să ne ajute să ne descurcăm, să trecem mai ușor peste lucrurile astea. Cu toate că noi aveam frații, am avut 2 frați care erau deja aici, stabiliți și dar totuși cu limba ar fi fost mult mai repede și ar fi fost și pentru părinții noștri mai repede să se integreze și să știe limba. Știu că maică mea era într-un apartament în Sunflower, în Portland. Și așa ar fi vrut să vorbească cu vecinile, că era o femeie care vrea să vorbească, să aibă, le făcea câte ceva și le ducea la vecine. Dar nu putea să vorbească, nu putea să comunice. Deci asta ar fi fost unul din lucrurile care poate ar fi fost bine să le facem. Da. Noi ne-am trezit în societatea asta în America și ne-am strâns împreună cu toți românii că era mai bine, mai cald. Mai... Dar atunci când începi să ieși afară și să înveți și să vezi, e mult mai, cred că ar fi fost mult mai ușor și pentru ei și pentru noi. Da. De multe ori baza în copii. Dacă părinții, când copiii cresc, au 18 ani, de multe ori cumva din responsabilitățile familiei cad pe copii pentru o perioadă. Am auzit foarte frecvent scenariul ăsta, ca să zic. Pentru mine, engleza am învățat ceva la școală 6 luni, dar după aia mi-am luat geap. Mi-am luat o diplomă de echivalență ca să termin liceu, că se pierdeam prea multă vreme. Dar am învățat engleză la servici. Că vedeai numai americani. Îți dai drumul la limbă, îți dai drumul la încep să gândești. În 2-3 ani am învățat 70-80% în engleza care o știu aici. Accentul a rămas, vorbesc tot cu accent. Da, cu accentul e foarte greu să scăpi de el. Da. Iar tot așa, cu cam 2-3 ani și în cazul meu, exact la fel. După aia cam te plafonezi și tot adaugi, înțelegi tot mai mult, dar marea majoritate a cuvintelor, vorba... Dar era tendința asta să te adun cu românii că ca o oază, din cauza, într-adevăr. Și eu aveam 18 ani, închipuie tatăl meu care avea 55. El era român și după 30 de ani de-abia vorbea engleză.
Îi plăcea român. Apreciez așa de mult părinții mei care au făcut sacrificiul ăsta. Putea să se înțeleagă cu comuniștii, putea să facă ceva, nu vrem să plecăm, aici avem prieteni, aici avem familie, avem nepoți. Dar nu, a știut că viitorul nu e prea bun în România și, într-adevăr, ce am auzit în 85-86, nu mi-a venit să crești. Eu eram deja, știam cum era în România. Mâncare pe cartelă. Da, ați plecat în anii 70, nu era rău. Stăteai la coadă o oră, două la ulei, la zahăr, la carne, dar măcar le găseai. În București găseai mai mult. Așa e. Dar cartele și tot, vai de mine, ce rău am luat așa. Da. Și aici, și au făcut sacrificiul ăsta și pentru noi copii, da. Pentru noi e ușor să ne întoarcem în România, dar pentru voi care ați venit aici nu era cale de întoarcere. Nu v-ați gândit niciodată, nu aveați cum să vă întoarceți, nu? Ne-au luat cetățenia, nu mai... Da, am venit fără cetățenie, dar pe vremea așa, când mai ales... Deci mă scuzați, v-au anulat cetățenia? Da. Wow. Nu au vrut să ne dea drumul dacă nu renunțam la cetățenie. Iar pașaportul care când ați plecat era pașaport românesc sau era pașaport ăsta temporar? Era românesc. După aia în Roma la noi ne-a schimbat cu pașaport american. Că aia a fost una din... Da, probabil că așa a fost și la noi. Da, știu că exista un pașaport de ăsta de refugiat ceva. Nu erai chiar cetățean, dar aveai totuși drept de călătorie. Nu știu exact nu știu detaliile. Părinții mei, noi am venit aici cu statut de refugiați. Ei au venit cu statut de imigranți. Nu, tot refugiați. Surorile mele au venit ca imigranți, că ele n-au fost aruncate din țară ca de comuniști. Pe tata a fost. Și atunci l-a primit cu stagiul ăla ca să grăbească mai repede să ne dea viza americanii. Veneai mai repede ca refugiat. Da. Decât doar vreau să emigrez în altă țară. Interesant. Da, pentru că cumva diaspora română din America se împarte cam în două grupuri, după Revoluție și înainte de Revoluție. Cei care au, cum sunteți voi, care ați venit, sunt relativ puțini. Da, și povestea este foarte interesantă. Pe vremea aia veneau vreo 70-80 de mii de români pe an în anii comuniștilor, din cauza că după loterie, când ți-a deschis numerea comunism, americanii au zis, gata, e mai bine, economia o să fie mai bine, nu mai veniți cu zecile de mii. Că erau mulți ca noi, care veneau, Interesant. Și în 89, când am auzit de Ceaușescu, Revoluția, ce șoc a fost! Pentru mine, cu un an înainte să spui, noi deja am văzut Uniunea Sovietică a căzut cu Gorbachev, noi așteptam România și când am văzut, România a fost printre ultimele cu Bulgaria. Ungaria deja a scăpat, Iugoslavia la fel. Când vine rândul românilor, la un moment dat ne-am pierdut speranța. Și auzim în 89 chestia asta și am zis, a fost așa un șoc, uite România scapă de asta. Poate se deschid granițele. Da. Și noi ne gândeam, poate venim și vizităm România acum. Tata abia aștepta să... Cred. Da. Cred că 91-92 sau sunt în România. În 92 s-au întors? Da. Să viziteze. Să viziteze. Normal. O întrebare pentru cei care au copii, în cazul vostru. Ce spun copiii voștri despre România? Au avut ceva legături cu România? Unul din băieții mei, al treilea, Matei, am reușit să mergem în România cu el, eu Dori și el, în 2018. Pentru el n-a fost așa mare diferență, că, cum am spus, erau mall-uri, erau totul. Se vorbea engleză, vorbea cu niște rude de alu Dori, un băiat de 18 ani, ăla vorbea engleză aproape la fel de bine ca Matthew. Avea accent mai bun american decât eu. Tocmai a spus, băi, tu ești din România. Deci, i s-a părut normal, așa. Dar mă uitam la el și spun, băi, dacă ai fi venit cu anii 70, era cu totul altfel. I-a plăcut România. El ar mai merge. El a mers și în Japonia, a mers și în Bali. Lui place să călătorească, să vadă țări. Deci apreciază chestia asta. Am reușit să învățăm pe copii mai mult Dori decât eu.
Primii 3 au învățat mai mult. Ultimul, săracul, ori am obosit noi să ne mai batem capul cu el, ăla nu prea știe de la românește, câteodată e funny înțelege, dar așa nu, și fata mea, vorbește. înțelege, Nu dar vrea, nu vorbește. nu vorbește. Câteodată vorbesc cu el și spun și cum facem noi aici, trecem de la engleză la română, amestecat, nici nu-ți dai seama când faci tranziția asta și vorbesc cu el pe engleză, că știu, și după aia, accidental trec pe românești. Și el se uită la mine, da. Trece 1 minut, 2, 3 și acum după aia spune, acum am traduc pe engleză ce ai zis. Ce faci, mă, băiete, trebuie să-mi spun. Da, ei apreciază cultura asta românească. Un lucru care mi-a plăcut, nu le e rușine faptul, să zic așa, nu sunt embarrassed, cum zic americanii, că sunt români. Numele meu este tipic românesc, Popescu. Mie îmi place, mai bine mă schimbam cu Costiuc, că la sună aproape francez. E ucrainian, de fapt. Costiuc. Da. Cineva mi-a zis că românii au fete frumoase. Cum era cântecoala lui Demră Dărlescu, fetițele din București, în toată lumea nu găsești. Așa este. Da. Mai avem o întrebare la care vă rugăm să răspundeți. Este America tărâmul făgăduinței pentru voi? Într-un fel. Da, libertatea care am găsit-o aici nu se poate compara și chiar acum, când ne-am dus înapoi, adică încă se resimte faptul că românii nu au fost liberi pentru așa mult timp. Se resimte o stare de judecată, de O reținere. Reținere, da, adică nu sunt liberi să comunice ce au pe inimă. Și asta apreciez la America, că Ne-a învățat să fim mai deschiși, să ne exprimăm așa cum gândim, lucru care în România a fost suprimat multe decenii. Da. Pentru mine ce mi-a plăcut mai mult la americani, ei nu au castele alea, cum să zic, clasele alea. Pături sociale. Exact. La noi, dacă erai inginer, era altfel decât dacă lucrai la un clerc, la un shop, la un store, la un magazin. Cu toate că toți erau mai săraci. Salariile pe vremea comuniștilor erau diferite. Din nou, eu spun din anii aia 70. Acum s-a schimbat. Poți să fii milionar în România. Pe vremea aia nu puteai să fii. Ziceam de un coleg de matematician cu PhD în matematică, lucra computer cu noi, și tatălui era milionar pentru că avea o companie de garbage în New York, acolo a început cu un troc, după aia 10, a angajat nu știu câți, și noi care veneam românii, dacă nu ești inginer, ești gunoier. Deci nu mai exista chestia asta. Apoi e ce spun eu, ce numesc eu de moral backbone. O spinare asta morală, să zic așa. Țara asta a fost fondată de creștini și încă o duce mai rău acum decât înainte, dar încă a mai rămas. În România, 45 de ani de comunism ne-a cam distrus. Așa este. Și asta ce spunea și Dorin mai întâi, o să dureze un timp până când lumea e mai civilizată, mai prietenoasă între ei. Eu am fost foarte impresionat când am fost în 2018, din nou am văzut diferența de 39 de ani. Mi s-a părut oameni prietenoși față de ce era înainte. Înainte nu puteai să ai încredere în unchiul tău, că cine știe ce securiști aveau la el și te spunea și ajungeai în pușcărie. Aici mi se pare this moral backbone, cum zic americanii, e încă destul de tare. Și ca creștini, eu fiind, și părinții mei m-au învățat să ne rugăm pentru țara asta, că asta face America diferită de Rusia, diferită de Coreea, China și astea. Comunică mult mai ușor americanii, comunică între ei, au curajul să spună
ce au Și pe inimă, zâmbesc da, mult. și zâmbesc, da. Da. Și libertate. Țin minte și că am astea. venit din România și ne-am dus la o școală de limbă, sora mea și eu, și nu zâmbeam. Da. Și o colegă de, nu știu de unde venea, zice, dar voi de ce nu zâmbiți? Da, Da. așa Cum este. spuneam înainte, familia ne-a primit 9 luni de zile. Am fost uimiți, mă. Nu ne-au văzut. Părinții la familia unde a stat în casa aia păgădată 6 luni în Oregon, în Scapus, nici nu ne-am văzut. Am vrut să zicem mulțumesc, ceva. Ne-am mutat la New York după aia. Adică ne-am rămas uimiți. De unde? Atâta Nici generozitate. rudele nu-ți ajuți în halul ăsta, dar păi Da. niște oameni străini. Mai Ne-a știți ceva de ei? Părinții au murit, dar știu Copiilor? care ne-au intrat în casa asta. Și acum vizităm Scapus. Avem relații cu vreo 2 familii care ne-au sponsorat din nou prin biserică, cu familia Vasile Răscol și familia Man. Și acum avem relații de ei. Ne tratează de parcă suntem copiilor, rude, frați, surori. Foarte frumos. Și complet altă limbă, altă cultură. Da. Da. Foarte. Asta ne-a uimit. Și asta îmi place la America. Să nu se piardă chestia asta. Da. Oameni minunați, o mare parte din ei am avut onoarea să-i cunoaștem. Da. Unii chiar nu mai sunt printre noi, Da. dar îi păstrăm Așa. în memorie. Deci să înțeleg că tărâmul făgăduinței este, da, pentru voi. Pentru copiii mei, da. Ce ar fi fost ei în România? Mă apucă groaza să mă gândesc dacă comunismul continua mai departe, tot așa, fiecare în pătrățelul lui ți-e frică să comunici. Doar, mă țin minte și acum că se făceau glume politice, mai ales aia care lucrau în poziții de politică, se măsurau bancurile politice pe ani de pușcărie. Alea de 5 ani erau cam slabe, alea de 10-15 ani erau bune, cele mai bune erau alea de 25 de ani de pușcărie. Alea, într-adevăr, erau o glumă foarte bună. Da. Aici să... Și ai și libertatea asta. Era o glumă cu Reagan, spunea, la noi în America, un american poate să vină la descul lui Reagan, să dea cu pumnul în masă și să-mi spună, mie nu-mi place domnul Reagan cum conduci tu țara asta. Și unul din Rusia sovietică, păi și la noi. Mă pot duce la Brejnev, mă duc și bat în descul lui acolo și spun, tovarășe Brejnev, mie nu-mi place cum Reagan își conduce țara. Aici poți să... Trebuie să fii și cu cap, nu faci ce vrei. Da. Trebuie apreciat faptul că vorbiți foarte bine românește după atâția ani de America și Da, am păstrat să vă asta. mulțumim că ați acceptat invitația noastră la podcast. O poveste plăcere. foarte interesantă și sperăm să avem cât mai mulți invitați ca voi. Da? Și îmi pare Sperăm bine să- că nu mi-am pierdut accentul. Mă rog, o secundă mai zic. Era o fată, de-abia venise de 1 an jumate, avea 18 ani. Copiii învață destul de repede, prinși accent. Bun, foarte bine, prins accentul. Copiii mei vorbesc americană, de-abia recunosc că au ceva. Și fata asta vorbea cu un accent românesc și se lăuda. Eu mi-am pierdut accentul. La care eu cu Andrei am spus, tu ți-ai pierdut mințile, cum poți să-ți pierzi accentul pe 1 an jumătate? La 18 ani. Da, așa era ea. Era bucuroasă că era medican, că acum o judec eu ca pe vremea, dar acum o înțeleg mai bine. Da. Eu nu mi-a părut niciodată rău. Și ăștia de la serviciu îmi spun, băi, ține-te cu accentul ăla, că e frumos, da, e foarte bine. Da. Auzim pe american destul, ne place să vă auzim și pe voi. Da. Da. Alecu și Dori, mulțumim mult de tot că ați acceptat invitația noastră Mulțumim că ne-ați chemat. și pentru cei care ne-au urmărit, vă mulțumim că ați avut răbdare și vă așteptăm la următorul nostru episod al podcastului Tărâmul Făgăduinței. Mulțumim că ne-ați invitat și mi-a părut bine. Multe lucruri mi-am adus aminte și... Da, nu mai vorbim Da. despre ele, ne aducem aminte de... Mai a facem fost. un episod facem peste, un episod. peste o perioadă de timp, dacă Sunt lucruri. Să mai prindem gustul. să fim sănătoși și ne vom mai vedea. Sigur. Și sperăm că podcastul ăsta și alții vor fi invitați, că e într-adevăr Absolut. bine să E auzim interesant. istoria altor români din tot felul de unghiuri. Da? Că niciunul nu e standard. Fiecare are ceva unic. Sigur. Fiecare cu experiența lui.